bine ați venit la un nou vlog în care vreau să vă spun că... Câte Ce faci, boss? mănânc. Da, mănâncă, n-are nicio treabă. Bun, bem până ne bădăm pe jos. Și vreau să vă spun că aici e foarte frumos. Mergem la țară. Unde mergem, bă, la țară? Acasă la bunica. Da, știu. Mergem la țară la bunica. Mergem la țară la bunica și ne destrăm și ne destrămăm și... Și aici așa... Ia uitați, pe cel mai boss din lume. Și... Ia uitați. Ia uitați aici. Tic, tic, tic. Parcă mă dau cu skateboard-ul. Bun. Și acum vreau să vă spun că... Vreau să vă arăt și în față locul. Ia uitați. Eu stau cel mai în față, deci... Sunt cel mai aproape de... Da, eu sunt cel mai aproape. Bun. Vreau să vă spun că... Așa, mai avem puțin și ajungem, am pus puțină pauză, mai avem puțin și ajungem și noi ne distrăm aici. Și noi ne distrăm aici de murim, da? Deci noi murim, da? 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 Bun, și caută bătrânul pe stradă. Nu știu. Da, rog. Da, sper că v-a plăcut și vreau să vă spun pa! Pa!